Bună ziua tuturor! Haideți să ne adunăm, pentru că o să vă vorbesc despre țara care a reușit să rămână neutră. Țara cu cel mai important sistem bancar. Țara care a reușit, evident este vorba de Elveția, țara care a reușit să iasă din toate nenorocirile în care alții ar fi vrut să o bage, țara deșteaptă care și-a folosit bogățiile, frumusețea și inteligența oamenilor pentru a putea să... Uite ce-mi blochează ăsta. Pentru a putea să își vadă interesul, efectiv. Altceva nu au vrut. Ce? Stai un pic. Da, ia ține așa. Ok. Aoleu, dar de ce mi-a aprins lanterna? O, Doamne. Gata. Ok. Dar îmi place ăsta, ecranul ăsta, curgător așa, foarte tare. Și dacă auziți pe fundal, sunt, da, ar trebui să mergem un pic acolo să-l arătăm, că pe fundal avem, ia, arată-l un pic, foarte mișto. Ia, stai aici să se audă cântecele de păsărele. Ia uite. Fantastic. Deci ne-am oprit aici, toată delegația, pentru că e liniște. Și bineînțeles, cum ne-am oprit, au început să vină ăștia din alte zboruri. Acum, da, distribui și eu peste tot. Pentru că la mine sunt cam toate grupurile. Bun. Cred că va fi un live extrem de interesant. Chiar arată așa, ce frumos e pe acolo. Foarte tare. Pentru că ar trebui să vorbim despre acel memoriu al meu, Neutralitate pentru România, pacea de la București. Iau ce pace au ăștia acolo. Neutralitate. Am spus întotdeauna că neutralitatea este extrem de constructivă pentru ceea ce are România. O să vă rog frumos să distribuiți. Mamă, ce mi-a blocat live-ul. E blocat total. Hai să intru un pic pe TikTok. Hai să scriu aici despre neutralitate. Imediat. Haideți să vă mai adunați, vă rog frumos. Pentru că... ce frumos e acolo. Cât sunt acum? Deci uite un altfel nou. Deci e prăpăt. Mamă, ce frumos se aude. Nici nu zici că ești într-un aeroport. Facem un live extrem de interesant pentru că discutăm despre neutralitate. Evident, suntem în țara neutralității, în Elveția, în aeroportul din Zurich. Ne îndreptăm către Germania, către Berlin. Uite, și tipa aia pozează. Stai. Și tipa aia pozează, mă rog, ecranul respectiv. E un ecran foarte interesant. Să stau aici unde aud consumele astea. Foarte frumos. Păi, Doamne, nu-i lăsați. Problema este alta. Hai să arătăm așa, că nu se place în spate. Suntem într-o țară care a reușit să nu intre în război, să se dezvolte, să facă cel mai mișto sistem bancar
din lumea asta, unde să vină toți bogătașii lumii și, păi frate, orice s-ar întâmpla, orice război ar fi, Elveția nu pățește nimic, nu se implică în războaie, rămâne neutră. Era și un ban cu cum vrei să fii, să-ți păstrezi neutralitatea ca elvețienii. Aici s-au adunat cele mai mari fonduri din lume. Aici nivelul de trai este unul extrem de ridicat. Avem și aici destui români care locuiesc și au reușit. Aici chiar e nevoie să reușești bine ca să poți să stai. Dar e un loc în care chiar m-am dorit să fac o filmare, pentru că evident m-am gândit și la România. Acel memoriu când a început războiul dintre Ucraina și Rusia, e un război care nu ne aparține. Evident că dacă la sfârșit se poate să ieșim și noi în câștig la cât am dat, ar fi minunat. Pentru că într-un război sunt perdanți și câștigători. Din păcate suntem, sau din fericire, depinde cum jucăm cartea, suntem într-o zonă geostrategică destul de invidiat dacă am fi conduși de oameni așa cu pregătiți, așa cum sunt conduși elvețieni. Din păcate, la conducerea României sunt numai analfabeti funcționali, inculți din toate punctele de vedere. Ce poți să-i ceri unui om care n-a fost niciodată pregătit să preia frâiele puterii, care nu știe legislație, care nu știe cum să negocieze, care nici măcar nu înțelege că trebuie să te prezinți în fața instituțiilor în lumea asta întreagă ca o persoană demnă, onorabilă și că reprezinți o țară și trebuie să ți-o reprezinți cu demnitate și onoare. Din păcate, de 34 de ani ne lovim de aceleași probleme, lipsa de asumare, de răspundere și lipsa persoanelor profesioniste care să facă ceva pentru România. Pentru că acest război, în 2 ani de zile, putea să facă pentru noi să nu fie un punct de încărcare de datorii. Avem zeci de miliarde împrumutate ca să vă plătim ajutoarele pentru Ucraina și acum mai plătim anual vreo 60 de milioane de euro partea noastră pentru a reface Ucraina. Deși cred că e 60 de milioane de euro pe lună. Am întrebat și eu de ce trebuie să refacem noi Ucraina împrumutându-ne și plătind refacerea lor. Păi cum că e o oportunitate pentru constructori să se ducă acolo, să se ducă când, că încă e război, să se ducă și să facă ce și cine, pentru că tot constructorii ăștia ai politicienilor se duc, nu se duce marea masă a firmelor de construcții medii din România, da? Întreprinzătorul acela sau oamenii noștri românii care se întorc din străinătate în România și încearcă să facă o firmă de construcții și să supraviețuiască, pentru că asta au făcut în țările în care au stat zeci de ani sau, mă rog, câțiva ani de zile. Și ce să vezi, instituțiile statului te falimentează. Vine ANAF-ul peste tine de vreo 2 ori, zice că ai încălcat 2 subpuncte ale unui articol, până te judeci tu, până câștigi, până se suspendă, ai intrat deja în faliment, omul și-a pierdut banii și la revedere. Nu același lucru se întâmplă cu... e București, da? Nu, trebuie să ajung la Berlin. Da, eu îl cheamă pe Constantin. Ce tare în timpul live-ului meu să anunțe un român că domnul Constantinescu, vă rog frumos, duceți-vă că se închide poarta, zborul către București. Sper că nu întârziați pe live-ul meu. Dar, pentru că toți suntem aici în Zurich,
în aeroport. Haideți să mergem un pic aici și la acest superb ecran. Ia uite ce frumos e. Foarte tare, foarte tare, îmi place de mult. E liniște, când nu trec ăștia pe aici, e liniște. Dar mă gândeam, de ce nu am fi și noi în aceeași poziție ca și Elveția, să fim o țară neutră? De ce trebuie să ne băgăm tot timpul unde nu ne fierbe oala și unde ne bagă alții, tot pe împrumuturile noastre, tot pe banii noștri, pe oamenii noștri trimiși la război, pe dezastrul nostru național, în timp în care nu mai avem nimic. Am înțeles că ceva industrie de armament mai avem, dar nu ce a fost cândva. Asta am propus în urmă cu 2 ani de zile, în martie 2022, Memoriu Neutralitate pentru România, pacea de la București. De ce să nu fim neutri exact ca și elvețieni? Pentru că să știți că în poziția noastră geopolitică și geostrategică, dacă am reface polul balcanic, dacă am avea oamenii pe care i-am avut în politică în urmă cu 100 de ani, și cu 200 de ani, și cu 300 de ani, ăia câți au fost, dar au rămas în istorie, dacă ne-am fi ghidat după principiile diplomației lui Nicolae Titulescu, poate că la acest moment România ar fi avut numai de câștigat. De ce să nu fie aici o zonă tampon, o zonă în care, efectiv, nicio putere să nu atace, nicio putere să nu-și exercite prerogativele, să fim o țară independentă și suverană, să ne păstrăm neutralitatea, dar, atenție, să câștigăm, că aveam numai de câștigat. Vreți război? Ok. Produceam armele, dădeam tuturor. Așa, am cumpărat noi de la americani, nu ne-au dat nimic, dar ne-au luat banii. Și după ce că ne-au luat banii și nu ne-au mai dat avioanele, da, am făcut o interpelare din 2016. La acel contract au făcut acte adiționale. Pentru că, deci cum poți să faci un act adițional la un contract care nu a fost adus la îndeplinire? Asta este în altă trădare din partea domnilor români care au reprezentat România și trebuie judecați ca atare. În loc să fim noi cei care să producem materiale, da? Cum produce China. China produce textile în prostie. Păi și la noi era mâna de lucru ieftină, dar măcar îmi aduceam România acasă. Nu-i mai lăsam pe coclauri în toată lumea asta, că nu toți sunt miliardari, unii muncesc greu. Am propus și am tot făcut și scrisori la nivel internațional cu privire la poziția aceasta extrem de importantă a României. Păi voi de ce credeți că avem baze militare americane în România? Pentru că locul în care noi suntem situați este extrem de important pentru o bătălie între două mari puteri, America și Rusia. Dar ce te faci? Că lângă ruși au venit alte două mari puteri, China și India. Să te ferească Dumnezeu ca ăștia toți, Rusia, China și India, să se unească. Știți că spuneau mulți că, domne, au bombe nucleare. Ok. Eu sper să nu se ajungă la momentul în care să se detoneze vreo focoasă din aia. Spunea cineva, da mă, dar mai periculoase sunt centralele atomonucleare. Da, păi la noi nu știu câte reactoare mai merg la centrala nucleară de la Cernavodă, dar cert este că avem niște mini-centrale atomonucleare aduse de americani. Am fost singurul parlamentar care a vorbit despre ele și a făcut și interpelări. Evident că nu vor să răspundă, să spună despre ce este vorba. La Doicești au dărâmat tot ce au fost acolo, furnalele acelea pe care le-au construit oamenii pe timpul comunismului. O groază de bani, o groază de investiții distruse ca să-și pună americanii acele mini-centrale atomonucleare care pot exploda oricând. Atenție, sunt un experiment, au fost refuzați americanii și de canadieni și de francezi și de nemți și de elvețiani, nici nu au, cred că au îndrăznit să vină încoace să le propună. Pentru că Elveția e respectată. De ce? Pentru că e țara neutră și din neutră a ajuns țara unde se țin banii lumii.
Și atunci cum să ataci tu țara unde ai rezerve și toți bogătanii tăi și toate multinaționalele își duc banii? Înțelegeți ce a făcut Elveția? Dintr-o țară neutră a ajuns să fie banca mondială, efectiv. Banca, locul în care sunt cele mai importante bănci și unde sunt deținute bogățiile lumii. Păi și atunci cum să atace Elveția? Deci Elveția și-a asigurat liniștea și pacea pe o durată de sute de ani. Ei, nu puteam și noi să preluăm din chestia asta astfel încât să ajungem și noi să facem astfel de chestiuni? Da, ar fi fost interesant să devenim și noi și să mai preluăm și noi din ceea ce înseamnă bogățiile lumii, că și așa suntem cea mai bogată țară din Europa. Hai să mai mergem aici unde ne cântă păsărelele. Da, hai să vedem. Uite ce frumos e pe fundal. Foarte tare, foarte tare. Bun. Asta am cerut prin acel memoriu. Da, era o chestie de durată. Dar dacă Guvernul României și Parlamentul României și președintele României ar fi înțeles importanța poziționării României în cadrul acela, precum și faptul că eu am făcut nenumărate vizite încercând să reconstruiesc polul balcanic și se poate, oamenii sunt deschiși, dar evident sunt temători pentru că peste tot s-au infiltrat americanii. Păi nu e vina americanilor, americanii au încercat. E vina celor care au acceptat. Să știți că americanii au încercat și pe aici prin Elveția, au încercat și prin alte țări. Și li s-a spus nu. De ce noi nu am spus nu? Pentru că la conducere avem neam de sclaveți. Ăsta e adevărul. Oameni care nu au coloană vertebrală, oameni care nu au cunoștințe juridice, oameni care nu au citit, sunt inculți, oameni care nu au niciun fel de pregătire diplomatică, oameni care nu sunt pregătiți pentru astfel de funcții. Ok. În acest context am rămas vai de capul nostru cu niște datorii enorme și ne tot împrumutăm pentru a reconstrui Ucraina. Am și o întrebare pentru Guvernul României, pentru Parlament, pentru președintele lor. Când reconstruim România? Când ne aducem acasă românii? Când devenim și noi o țară care să-și urmeze exclusiv propriul său interes? Când nu mai dăm curs tuturor acestor acte de trădare și tuturor acestor provocări ale unor mari puteri care încearcă să ne preia? Păi, dacă Elveția poate, România de ce nu poate? Să știți că sunt oameni profesioniști în România, foarte importanți, care stau deoparte, pentru că ați văzut ce înseamnă politica. Politica înseamnă mizerie. Dar dacă nu mergem să înfruntăm această mizerie și nu ne luptăm, cum o să reușim vreodată? Este propunerea pe care eu am făcut-o, o mențin și o duc mai departe și cu partidele cu care vorbesc în toată Europa, pentru că absolut toate partidele acestea naționaliste, să știți că au înțeles care este poziția României și cât de bine ar fi fost ca România să-și păstreze neutralitatea. O să spuneți, da, suntem țară membră NATO, cum să-ți păstrezi neutralitatea? Unul la mână, nimeni nu a atacat o țară membră NATO, absolut nimeni. Șmecheria asta că vrei să introduci pe Ucraina în NATO, că aveți, Doamne, în timpul războiului, în timpul jocului, să schimbi statutul Ucrainei și să-l faci un stat care să adere la NATO, să fie în procesul de aderare la NATO și la UE, asta este doar o provocare la adresa rușilor. Păi n-aveți decât să-i provocați, treaba voastră, omorâți-vă cât vreți. Luați mâinile de pe cetățenii români. Degeaba vorbim noi în Parlament, pentru că degeaba se vorbește și în Parlamentul European, să ne numărați europarlamentari. E o tipă din Irlanda care am și luat legătura cu ea, non-stop ia atitudine, ea vorbește, ea aude. Dacă vă închip, să știți că
mai mult înseamnă ce vorbesc eu în Parlamentul României decât ce vorbesc ei acolo, pentru că văd că nu ia nimeni în seamă, nu există un lobby din ăsta. E o frică cumplită de ceea ce s-ar putea întâmpla. Ceea ce am observat eu este că partea asta estică a Europei este un fel de necunoscută pentru tot ceea ce înseamnă politicul occidental. Un pic le este și frică, pentru că noi am trăit într-o zonă comunistă pe care ei nu au cunoscut-o, deși vă spun că ceea ce se întâmplă acum la nivel european și internațional e mai grav decât ceea ce am avut noi în comunism, pentru că în comunism măcar știai cu cine te lupți, știai care sunt regulile. Acum regulile se schimbă de la o zi la alta. Deci, din ceea ce am vorbit cu partidele naționaliste și de-abia aștept să vorbesc și cu cele din Germania, unde evident se încearcă inclusiv desființarea AFD-ului, există o acțiune în justiție pentru desființarea AFD-ului care are vreo 26-25% în Parlamentul german. Deci, unde-i democrația dacă tu desființezi partide? Oricât de, mă rog, mai duri sunt. Să știți că sunt partide cu reprezentanți mai duri decât mine. Mult mai duri. Deci eu sunt gingașă, drăguță, am limite. Ăștia când dau cu pumnul, cu toporul, cu... n-au limite. E no limit. Deci, există totuși o frică de a se implica în partea asta estică a Europei. Este o frică de necunoscut. Ei nu ne înțeleg pe noi. Avem un alt stil, mai, mă rog, că e latin, eu zic că e un stil românesc pur. Este foarte ciudat și este foarte greu să conduci poporul român. Nu poți, nu știi când deodată se enervează poporul român și stă și la un moment dat mămăliga explodează. Nu știi la ce să te aștepți, dar vă spun un lucru, până la acest moment nicio țară membră NATO nu a fost atacată. Mergând pe a doua chestiune, a neutralității, vreau să vedeți poziția Turciei și poziția Ungariei, dar și a Poloniei. Bine, în Polonia acolo se cam joacă partidele astea, că deodată se opun, deodată nu se opun, își schimbă politica, mă rog, și ăștia își văd interesul, să știți, că nimeni nu face nimic pentru interesul altora. Eu încerc să vă explic cam ceea ce se întâmplă la nivel internațional, în special european, ca să înțelegeți de ce merg lucrurile înspre o atare, hai să vedem și în partea asta, de, cum să zic, de gringoladă în România și de ce, deci chiar să poți să fii neutră, țară neutră și să nu accepti chestiunea asta, ceea ce aduce beneficii poporului român și putem să ne înțelegem cu absolut toată lumea, exact cum face și Elveția, pentru că, iertați-mă, nu este războiul nostru. În schimb, sunt victimele noastre. În schimb, pentru interesul Ucrainei și al războiului acesta, dar Zelenski va plăti cumplit pentru mizeria pe care o face poporului elvețian, ucrainean. Și hai că mergem din nou aici la ecranul ăsta foarte tare. Până atunci, noi, da, imediat o să mă uit și la ăla. Până atunci, noi avem cel puțin toate partidele din Parlament, toate partidele care participă la aceste alegeri, ar avea obligația să facă ceea ce fac eu. Să ia legătura cu cât mai multe țări și să încercăm să oprim acest război, pentru că se va duce către cel de-al treilea război mondial. Spunea cineva că a fost al treilea război mondial. Nu a fost. Se încearcă izbucnirea celui de-al treilea război mondial. Mai mult, Ursula von der Leyen are tot interesul să anuleze alegerile sau să le suspende din Parlamentul European, pentru că își dă seama că naționaliștii vor avea un grup ID
și, mă rog, se consideră că ar trebui să se unească cu conservatorii, de sunt niște politici. Păi, la noi în țară, televiziunile se ocupă de toate prostiile, de toate cancanurile, în timp ce în străinătate problematica este extrem de gravă și de serioasă, emisiunile sunt extrem de serioase, da, ok, și ăștia au media mainstream, dar măcar se vorbește și se analizează, pentru că, să știți, la nivel european și și internațional, problematica este gravă și impacientează foarte mult oamenii politici. De ce? Pentru că, efectiv, ne îndreptăm cu pași repezi către cel de-al treilea război mondial. Și ce să vezi? România este în mijlocul celui de-al treilea război mondial, pentru că nu știe să-și negocieze tot ceea ce e raportat la viitorul său. Pentru că dacă nu știm să ne apărăm noi, nu ne va apăra nimeni. Noi vom fi efectiv puși în mijlocul războiului. Pe la noi va fi acel teritoriu care va fi loc de bătălii și Moldova la fel. Atenție, doamna Maia Sandu, că Soros nu o să te salveze pe tine. Da? Știu că vrei să fii președintele României, să ne ferească Dumnezeu, să ajungem să cerșim din poartă în poartă cum cerșești tu pentru Moldova, când voi ați putea să vă dezvoltați foarte bine. Sau să vrei să te unești numai sub condițiile americane. Dar nu, eu vreau să ne unim din dragoste unii față de alții și din reîntregirea teritoriului românesc. Da? Pentru că așa ar trebui. Vreau să vă spun că în toate cancelariile lumii, în toate parlamentele, în toate guvernele, la nivel de președinți, se discută despre rolul pe care îl va juca România în acest al treilea război mondial. Numai în România nimeni nu vorbește de așa ceva. Iar când Iana Șoșoacă pune problema în acest fel, ce să vezi, e putinistă, e rusofilă, deși eu țin cu România, da? Și nu e treaba mea ce fac ăștia Rusia. Nici nu mă interesează. Dar nu ne băgați pe noi în război. Dă-mi ăla să... între timp nu e nicio problemă dacă nu sunt interesate televiziunile... Asta. Dacă nu sunt interesate televiziunile din România, sunt interesate, de exemplu, televiziunile din Polonia. Ușor, ușor că-l închizi. Nu. Mai jos. Ai buton pe care îl apeși. Ok. Emisiunea din Polonia, care se numește România nu vrea război, pe care am făcut-o în limba engleză, o găsiți la mine pe pagină, da? Vreau să vă spun că are sute de comentarii ale cetățenilor polonezi și dacă o să dați pe traducere, o să vedeți ce spun acești oameni. Domnule, stai așa, traducere în română, stai că trebuie să întoarcem camera. Deci, domnule redactor, vă mulțumim pentru acest interviu. Mulțumim, arată aici, mulțumim femeilor ca doamna senator și inițiativelor ei, mai există speranță, nu mai război. Mă rog, așa traduce Google-ul. Mare femeie și atâtea cuvinte înțelepte, multă sănătate și perseverență pentru această doamnă și familia ei și tot mai mulți astfel de oameni înțelepți și curajoși. Salutări și mulțumesc pentru o conversație foarte bună. Alta, senatorul stă ferm pe picioare, merită recunoaștere pentru curajul ei în declarațiile ei. Avem nevoie de astfel de politicieni, mă înclin și am un mare respect pentru atitudinea senatorului. Este în ce îi răspunde. Bravo, domnule senator, păcat că nu avem un astfel de senator sau deputat. Asta spun cei din Polonia. Senatorul este un adevărat patriot, deștept, curajos și inteligent. Pseudo-politicienii polonezi sunt niște nebuni în comparație cu acest minunat politician român pur sânge. Da? O voce normală a rațiunii. În timp ce în România eu sunt linșată pe toate televiziunile și mi se spune că sunt nebună. Lasă-mă că mă apreciază străinii. Ca politician, această doamnă este ciudată, pentru că e un gânditor treaz despre, ce se întâmplă azi, este o excepție. Și vin ceilalți. E o rândunică care, din păcate, nu face primăvară. Sau poate asta face pentru că nu este unic.
Ai dreptate, vine primăvara, pot fi din ce în ce mai multe rândunele. O femeie grozavă, super. Alta, o femeie extrem de curajoasă. Aș vrea să fie mai mulți astfel de oameni în acest bardac european. Mult mai departe, mă rog, era bravo, bravo. Ești unul dintre normalii, dintre acești idioți. Da? Traducem în rog. Ce politician, nebunie în sens pozitiv. Vedeți? Latrinelor TV din România. Avem nevoie de patrioți ca senatorul tău, o femeie curajoasă, avem nevoie și de astfel de oameni în Parlamentul nostru. Vorbesc polonezii, da? Pacea construiește, războiul distruge totul și pe toată lumea. E mare păcat că senatorul nu este polonez. Minunat! Avem nevoie de astfel de politicieni. De situația României este asemănătoare cu a noastră. Vedeți? Pentru că am vorbit foarte mult de România. Este aproape de Odessa din România și de asemenea de Rusia. Așa e. Următorul. Dumnezeu să o protejeze pe această mare femeie din Occidentul corupt și lacom. Respect. Următorul. Nu există nici o persoană în Polonia la fel de carismatică și curajoasă ca această doamnă. Mă refer la clasa politică. Având în vedere ceea ce spune și cum le spune, politicienii noștri sunt mediocri din punct de vedere intelectual și nu se ridică la standardele ei. Ca să nu mai vorbim de femeile politicieni. Felicitări pentru interviu și invitat. Sunt plin de admirație pentru senator. Următoarele. Dacă nu-l avem, doamna Ana Maria este unul dintre cei mai deștepți oameni de pe această planetă și poate din sistemul solar. Mulțumesc! Ceva este neregulă cu percepția. Această doamnă știe pentru ce luptă, este o femeie incredibil de inteligentă. În Polonia avem un deputat de la Confederația Coroanei Poloneze, Grzegorz Braun, pe care îl salut cu toată dragostea și îl avem, da, așa este, pentru că domnul deputat Grzegorz Braun m-a invitat în Polonia în luna aprilie în Parlamentul polonez pentru a duce mai departe colaborarea dintre partidele noastre naționale, pentru a avea inclusiv conferință de presă care este cerută de către cetățenii polonezi cu privire la acest război și sper că până atunci când voi ajunge eu să nu înceapă cel de-al treilea război mondial, că aici e problema. Hai să mai continuăm. Aici. Ok. Așa. Stai. Ok, dacă nu... Așa, asta am zis. Bun. Nu avem un senator cu gândire independentă. Toată lumea sună toate cele bune pentru tine. Eu vă spun cum traduce automat Google-ul, că se vede, da? Singurul politician care luptă în interesul națiunii sale este la fel ca noi. În acest caz, eliberați imediat toți restul ticăloși, de fapt dați afară, da? Trădătorilor și lașilor. Așa ar fi în vremuri normale, dar în zilele noastre poți măcar să asculți deocamdată și să cunoști oameni atât de valoroși și înțelepți precum doamna Șoșoacă. Mulțumesc, domnule Mateus, pentru încă un aspect grosav. Domnul Mateus este acesta, jurnalistul care m-a invitat în emisiune. Trebuie să ne unim forțele pentru a lupta împotriva anglosaxonilor și a Uniunii Europene care ne sunt ostile. Vedeți? Trecerea timpului a dovedit că libertatea este în est și robirea este în vest. Cum verifică timpul judecățile? Foarte interesant, vedeți? Respect pentru senator, o femeie curajoasă. În Polonia, doamna Lucina Kulinska are carismă și curaj similare. Vă mulțumesc că ați vorbit cu senatorul român, domnule Mateus. Uite și o româncă, votăm Diana Șoșoacă și SOS România. Vă pup, doamna Mariana Mihalache. Florin P. din Germania, votez din toată inima Diana Șoșoacă. Vă pup. Mulțumesc din suflet. Numai pace fără război între vecini. Dacă ar conduce acest tip de politicieni, nu ar fi războaie. Corect. Corect. Așa este dacă aș conduce eu România, într-adevăr, și multe, și poate într-o comisie europeană și așa mai departe, dar nu ar fi război, credeți-mă. N-aș permite nimănui și aș coaliza tot ceea ce înseamnă naționaliștii europeni pentru a se opune acestui război, pentru că suntem din ce în ce mai mulți și să știți să, uite, dacă toți politicienii noștri ar face astfel de călătorii cum fac eu
pentru a putea coaliza puterile Europei, astfel încât să devenim o putere la nivel european, încă mai mulți suntem puterea, să știți că s-ar opri foarte multe lucruri, inclusiv la nivelul european, și e unul dintre punctele pe care l-am abordat cu aceste partide care au reprezentanți în Parlamentul European, pentru că nu plec degeaba, sunt alegerile europarlamentare și evident ni s-a spus că vom avea cel puțin 2 europarlamentari după sondajul pe care l-au făcut la nivel european. Evident că dacă voi veți ieși la vot în număr foarte mare, să știți că acesta este ca un vot la prezidențiale. Dacă nu înțelegeți importanța faptului că trebuie să avem acolo în Parlamentul European, la Comisia Europeană, oameni cât de stoinici care să lupte pentru interesul României, înseamnă că n-ați înțeles nimica și dacă nu avem cât mai mulți oameni din SOS România în Parlamentul European, să știți că va fi foarte greu, pentru că ăștia care se duc de la alte partide sunt zero barat, n-au nici pregătirea necesară, nici naționaliști nu sunt și se duc după propriile lor interese. Bun, hai să vedem mai departe. De aici. Încă un interviu grozav. Mulțumesc întregii echipe editoriale pentru efortul depus. Mulțumesc, senator de România, ești o femeie foarte inteligentă, ține așa. Da, poate văd și detractorii mei mesajele astea și învață să mă respecte, că nici nu știu ce au pierdut. Politicieni polonezi învață de la româncă, scriu cu majuscule intenționat. Această femeie merită cel mai înalt respect și recunoaștere. Nu i-a fost frică de Zelenski și este exigentă pentru români. Duda, omule, ce spui? Duda e președintele Poloniei. România nu vrea, dar America vrea. Vă rugăm să consultați următoarele cuvinte scandaloase ale lui Radoslav Sikorski, care amenință din nou. Ok, și aici îl înjură. Sikorski va ajunge ca Ceaușescu. Uite cum scriu Ceaușescu. Wow! Tot ce trebuie să facă este să ajungă la Haga. Sikorski este un servitor al ancheilor, poate din cauza soției sale, fiul său servește în armata SUA. Deci altul care e trădător din cauza soției, deci în familie, da, și cu fiul. Aoleo, câte similarități. Da, așa. Și ce se poate discuta este o persoană care gândește diferit, pentru care există un loc în instituții adecvate, un om care se supus altora și nu-i pasă de binele Poloniei. Foarte interesante opiniile senatorului. Mulțumesc. Nu știu ce aici, sufla și respect pentru înțelepciunea și curajul dumneavoastră, doamna senator, ce femeie specială, bravo, bravo. Bravo, doamna senator. O femeie politician minunată, le doresc astfel de politicieni în Polonia. Curajos, și asta e o mare virtute. Un singur om curajos constituie o majoritate, v-am mai zis. A fost plăcut să ascult vocea și cunoștințele acestei doamne, o voce normală a rațiunii, care devine din ce în ce mai puțin prezentă în acțiunile politicienilor europeni. Înțelegeți presă românească mizerabilă și latrină? Senatorul a luptat din greu în timpul pandemiei. Mare respect pentru această femeie. Deci până și polonezii știu de lupta pe care am dus-o în pandemie. Domnule Mateus, mare partener de interviu, ne-am dorit să avem astfel de parlamentari în Polonia pentru a consolida poziția domnului Braun grozav. Deci dacă nu o să reușesc în România, sigur voi avea un loc în Parlamentul polonez. Și nu numai acolo, că mi s-a cerut în foarte multe parlamente să candidez. Știți că acum în UE poți să te înscrii și poți să candidezi, nu-i problemă. Dacă Frița a ajuns primar de Timișoara și Clotilde a ajuns ce s-a întâmplat aici? Nu, stai, așa. Și Clotilde a ajuns să conducă. Nu știu cum naiba am făcut aici, ia vezi că am ieșit un pic, ok. Bun, și Clotilde a ajuns la sectorul 1 și n-a mai contat nici de furt, nici de nimic. Fie rar, stați așa. Bun, vă dați seama că se poate orice.
Așa că, da, dacă o să consultați legislația europeană, o să vedeți că se poate candida. Poate spur bine în engleză, nicio problemă, am talent să învăț limbi străine, învăț și poloneza, învăț orice limbă. Bun, ia așa, ușor. Bun, haideți să vedem în continuare ce mai zic polonezii despre reprezentanta voastră româncă, pe care la Trinele TV, da, stai. Hai mă, chiar nu știi. Ține-l de jos, te rog. Bun. Am fost surprins când am vorbit cu români că aceasta este o țară în care se uită la polonez cu simpatie. Noi suntem cei care îi subestimăm. Uite așa. Bun. Mesaj puternic și curajos de la oaspete. Vă mulțumesc foarte mult pentru interviu. Cu o femeie foarte curajoasă și înțeleaptă. Ce sare fierar. Ok. Nu are rost să vorbim despre vreo diplomație aici. Ia fiți atent. Altul care nu vrea diplomație. Trebuie să luăm o poziție fermă. Fără bazele NATO în Europa, părăsirea NATO, părăsirea UE, numai... Ce? World... și nu mai concordat. Ajunge să legați oamenii de dependențe, doar că nu știu dacă este posibil să ieșim din asta. Deci ăsta vrea să se iasă din absolut tot, că s-a săturat de toate organizațiile din care face parte. Asta cea mai tare, ba da, o să o citesc, o femeie cu ouă, îți doresc sănătate, da. Așa se zice și în România, că am adunat toate ouăle tuturor, le am în geantă. Peste 100 de soldați francezi au murit la Odessa și tot atâția au fost răniți, a declarat șeful serviciilor secrete rusești, Narishkin, despre marile pierderi ale Franței în Ucraina. Da. Acesta este motivul ce sare, pentru care cocoșul francez a intrat într-o frenezie atât de isterică și vrea să lupte cu Rusia până la ultimul polonez, cum zic eu, că vrea să lupte până la ultimul român. Vedeți că nu numai la noi și acolo, bine, asta am și zis în interviu, că NATO vrea să, și UE vor să lupte până la ultimul român. Și probabil că au preluat de acolo. Nu numai Odessa, mai devreme a fost și Harkov, unde printre altele a murit fiul unui celebru general francez. Dumnezeu să o odihnească în pace, îmi pare sincer rău. Poate că un descendent al lui Napoleon va învinge în sfârșit țarul, dar nu va fi posibil fără a se numi împărat. Istoria se va repeta ca o farsă? Interesant. Să sperăm că există cât mai multe vești bune posibile. Au primit ce meritau. Aoleu. Și ce s-a întâmplat? Noi au auzit despre asta, deci vorbesc despre pierderile de vieți. O doamnă foarte înțeleaptă, de ce nu avem o singură femeie atât de înțeleaptă în guvern, Seim, Senat, Cabinet? Ce s-a întâmplat? Că femeile poloneze din politică sunt pro-război, antipoloneze, de ce sunt pentru distrugerea țării noastre? Sunt corupți sau pur și simplu proști? Ia uitați. Întrebări bune, esențiale, pentru că în PLS mie toată lumea bate joc antipolskie. Tocmai, ok, hai să mai vedem. Avem femei din Confederație, Ana Brilca, burtătură cuvânt Aliza Cicovska și o doamnă din restul, i-am uitat numele. Uite, vezi, mai au și ei. Își doresc să aibă... Cu tot respectul, niciuna din doamnele menționate nu a făcut 1% din ceea ce a făcut doamna Diana pentru Polonia. Contacte cu politicieni din alte țări, scrierea de petiții către Parlamentul European. Ăsta nici n-am știut că... Niciuna dintre femeile menționate nu ar avea curajul să ia de piept cu Zelenski, să meargă la ambasada Rusiei, să ia inițiativa de a coopera cu țările balcanice. Singura doamnă curajoasă în Polonia este Lușina Kulinska, dar nici măcar nu a fost aleasă în Senat. Locul ei a fost luat de bărbați castrați, cu curaj, încălzindu-și fundul în băncile parlamentare și votând așa cum vrea guvernul. Wow, ia uite frate ce știu polonezii despre mine. Foarte tare, mulțumesc frumos. Aici sunt înjurată pentru toată această acțiune aceste acțiuni pe care le fac. Nu mai am puterea să aflu despre asta, ci pacea și bunătatea lui Dumnezeu față de toate femeile și oamenii de bună voință. Îmi place această doamnă, ei spune că așa spune că îmi place de ea. Am fost uimit, o persoană înțeleaptă, reală și curajoasă în politică. De ce nu există măcar un astfel de politician în Polonia? Respect Diana, mama noastră,
Foarte frumos. O femeie înaltă, înțeleaptă, dacă am avea unul la fel. Wow, e grozavă. Cultural, nu numai că l-a alungat pe comedianul obraznic din țara ei, dar a mai spus clar că și Ucraina a luat parte din pământul românesc și că este o țară ostilă. Se dovedește că nu numai polonezii percep Ucraina în acest fel, multe alte țări de asemenea. O femeie minunată. Trebuie să merg la... și rar. Așa. Asta e tot adevărul despre asta și-a zis alianță. Mulțumesc, invidiez România pentru un astfel de politician. Bun, am putea să mergem la nesfârșit, n-are rost, sunt sute de astfel de comentarii. Am vrut să vă arăt faptul că sunt foarte apreciată de presa și oamenii din alte țări, mult mai mult decât sunt apreciată de presa românească și poate și de români, nu știm, deși sunt foarte mulți care ne anunță că sprijină toate aceste demersuri. Deci, așa cum vi s-a comunicat și în aceste mesaje, reiese foarte clar că văd că sunt polonezi care mi urmăresc acțiunile, pentru că și la ei este o mare problemă cu faptul că ar putea intra în război. Știți foarte bine politica poloneză, s-a tot vorbit, cel puțin eu v-am tot vorbit și v-am explicat că și la ei sunt grave probleme și poporul nu vrea să intre în război. Așa că peste o lună o să fiu în Polonia, o să vă transmitem de acolo, o să avem o delegație numeroasă. Și ce să vă mai spun, eu îmi duc mai departe crucea, mi-am asumat o funcție pe care o duc la bun sfârșit. Voi face tot ceea ce îmi stă în putere din calitatea de senator și de președinte al Partidului SOS România, deci de om politic, pentru a salva România din acest război în care am intrat deja și ne îndreptăm cu pași repezi spre cel de-al treilea război mondial. Uitați-vă la declarațiile care se fac de către toate părțile implicate și cum vor să ne implice într-un conflict care nu ne aparține. Cât voi mai putea, voi merge peste tot. Mâine voi fi prezentă în Bundestag. O să vedem cum gândesc și nemții, o să văd cum putem să ne coalizăm și cu ei, pentru că la acest moment cred că am alături aproximativ 7 țări din Uniunea Europeană care merg în aceeași direcție cu acest plan SOS Revoluția Europeană și neutralitatea pe care o invoc. Să știți că partidele au înțeles, naționaliste au înțeles foarte bine și sunt partide parlamentare, unele guvernamentale, au înțeles rolul esențial al României și faptul că aceasta este un pol de neutralitate care poate opri efectiv și poate juca un rol primordial la nivel mondial, un rol extrem de important pentru oprirea, escaladarea conflictului către cel de-al treilea război mondial. Dacă am avea oameni mai mulți ca mine, nu că mi-au murit lăudătorii, dar vă spun că dacă ar fi mai mulți oameni politici ca mine și să înțeleagă importanța și dezastrul pe care ne îndreptăm cu acești politicieni de la guvernarea românească, dacă ar mai fi mulți oameni ca mine și ca cei din SOS România care să gândească pentru binele națiunii române și, bineînțeles, și binele și liniștea și pacea întregii lumi, altfel ar sta situația. Eu mă bucur din suflet că polonezii îmi cunosc toate acțiunile, pentru că am văzut că sunt români care mă întreabă ce ai făcut în 4 ani de mandat. Ce am făcut eu în 4 ani de mandat, n-au făcut acești politicieni care vă conduc România în 34 de ani. Așa că eu sunt mândră de ceea ce am făcut, mi-am respectat jurământul pe care l-am dat în fața națiunii române în Parlamentul României, pe Constituție și pe Biblie și vă spun, indiferent ce se va întâmpla de acum încolo, eu îmi voi urma această cale, voi merge până la capăt și până când îmi voi da obștesc cu sfârșit, voi lupta pentru drepturile și libertățile voastre ale românilor, pentru pace în Europa și în lume, pentru pace în... Ce? Nu cred așa ceva. Între timp,
A scris și presa boliviană de mine, da? În Bolivia mi-au apărut articolele ăla din Le Monde, nu? Sau care dintre ele? Despre mine, despre activitatea mea? Cu Zelensky, am înțeles. Deci, până și în Bolivia se vorbește despre activitatea doamnei senator Diana Iovanovici Șoșoacă. Bravo! În timp ce românii asistă la spectacole lamentabile ale presei românești, o latrină, în 99% o latrină mizerabilă, în timp ce politicieni de vază din ce anume? Intimidat de Porșoșoaca. Politicieni de vază din toată lumea mă invită să discutăm și au răspuns pozitiv chemării mele de a ne uni pentru a salva această Europa și lumea întreagă de la război și, evident, pentru a le explica importanța crucială pe care o poate avea poziția geostrategică a României. Ia uite ce spune presa boliviană, că Zelensky a fost intimidat de Șoșoacă. Da. Eu sunt mândră de ce am reușit. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot ceea ce a făcut pentru mine și pentru poporul român. Mulțumesc familiei mele, părinților mei, bunicilor mei și tuturor celor care au contribuit la educația mea astfel încât să știu să mă comport cu samuraii după codul samurailor și cu mitocanii după codul mitocanilor, ca să putem să ne și înțelegem, nu? Poate așa vor înțelege. Unii înțeleg de legea pumnului, alții de legea diplomației, alții de legea palmelor, iar alții vor înțelege când vor spune karma is a bitch. Și nu uitați că toți cei care dați mizerabil într-un om care nu a încercat în ultimii ani decât să vă salveze și să aducă numai bine, prosperitate și pace în România și în regiune, când dați fără niciun fundament, să știți că întotdeauna Dumnezeu o să vă dea exact ceea ce meritați, exact ceea ce ați dat voi, vi se va întoarce însutit și înmiit, dar atenție, că acolo nu e vorba de Dumnezeu, pentru că v-ați juca cu Satana, Satana vă va da însutit și înmiit. De aici, de la Zurich, închei transmisia. Haideți să mergem tot aici la aceste păsări care ne liniștesc. Da, am stat, mi-a prins foarte bine toate aceste reclame foarte, foarte mișto. Vă mulțumesc tuturor pentru că ați participat la această relatare din Zurich, de aici, din patria neutralității, din patria în care se țin bogățiile lumii și în care vin bogații lumii să-și pună la adăpost bogățiile. Vreau să vă spun așa ca o încheiere, ca o chestie comică. La un moment dat ne uitam unde este poarta, unde trebuie să ne îndreptăm pentru avionul care ne va duce la Berlin și la un moment dat scria către poarta A între 5-10 minute, către poarta B între 10-15 minute, până la poarta C între 15-20 minute și până la poarta D între 20-25 minute. Și bineînțeles că am înțeles că atât de mare este aeroportul, că pentru a ajunge de unde eram noi până la poarta D, am fi făcut 25 de minute pe jos. Cam ăsta este aeroportul din Zurich. Ce să vă spun? Eu continui periplul, indiferent de injuriile și de mizeriile care se spun în România la adresa mea. Atunci când argumentele nu mai există, atunci evident că bădăranii, mitocanii, grobienii recurg la mizerii de acest gen și nu fac altceva decât să mă facă să realizez cât de bine este fără ei și cât de fericită sunt în liniștea mea și cum îmi clădesc efectiv cariera asta politică pentru a ajuta România și poporul român cu oameni profesioniști în jurul meu, cum răspund efectiv la toate invitațiile la care alții m-au oprit să mă duc pentru că nu știu de ce, nu erau ei în frunte. Asta este. În cele mai multe cazuri să știți că funcționează la partidele naționaliste
funcționează principiile meritocrației. Gândiți-vă că sunt singurul om politic care a fost invitat în acest periplu și sunt invitată peste tot și credeți-mă că o să fac niște eforturi incomensurabile să ajung și în America Latină, pentru că eu nu vreau ca România să fie cunoscută numai la nivelul balcanic și european, ci vreau ca România să aibă un cuvânt de spus la nivel mondial pe toate continentele, așa cum a avut cândva, prin oameni destoinici, indiferent că se numeau Ceaușescu, Dimitrie Cantemir, Cuza, Gogălnicianu, Iorga, regele Ferdinand sau regina Maria. Indiferent, voi merge până la capăt și voi face tot ceea ce îmi stă în putință pentru a consolida puterea României la nivel nu numai european, ci mondial. Și mulțumesc tuturor românilor din diaspora care au contribuit major la aceste întâlniri. Avem un lobby extraordinar. Le mulțumesc și vă rog pe toți cei care sunteți în străinătate, ajutați-mă și ajutați SOS România să poată să reclădească puterea României la nivel internațional, astfel încât să aducem investitori care să angajeze, să creeze locuri de muncă pentru români, plătiți efectiv după la nivelul profesionist pe care l-au, astfel încât să aducem România acasă și instituțiile statului să nu-i mai jegmănească, să nu-i mai falimenteze, pentru că odată ce ai o susținere și un lobby internațional, credeți-mă, totul se schimbă în România. Să țineți minte ce vă spun, doar politică internă fără politică externă ne-a adus în faliment. În momentul în care ai oameni care știu să facă politică externă și care își folosesc toate pârghiile pentru a consolida puterea țării lor, independența acesteia, suveranitatea și a face efectiv schimburi economice și diplomatice de succes, mai ales că avem românii sunt peste tot în lume. Și vă mulțumesc, iubiții mei români din diaspora, de pretutindeni, pentru acest lobby, pentru tot ceea ce ați făcut și cum ați dus mai departe absolut tot ceea ce am făcut. Sunt oameni care nu vor să li se afle numele, sunt oameni care lucrează în spate la nivel internațional, astfel încât să mă ajute și să ajute oamenii profesioniști din SOS România să facă din România tot ceea ce a fost și mai mult decât atât și să-i consolidăm o putere, chiar dacă nu suntem nici președinte, nici la guvernare și nici partid parlamentar. Uite că un singur om curajos constituie o majoritate. De aici, din țara neutralității, de unde sper să vă aduc neutralitate pentru România și pacea de la București, vă îmbrățișez cu drag, senator Iana Iovanovici Șoșoacă. Vă îmbrățișez. Ia, ține asta. Toate cele bune, vă îmbrățișez. Doamne ajută!